Like a Hellcat. Pula mea, te auzi prea tare. Da? Like a Hellcat. Decoy is out. Dar ce pula mea începe să-mi facă lag, mă? Hai că nu l duci. Ne amestecă Hai, la salut. visă. Salut. Sperăm că nu-mi face lag ăsta în net, că s-ar putea să-i dau două capacitare gravă de tot. Stai așa să vină și movaș. Finule, Ce vreau. ce zici mă panoramă? Bine că m-am dus să-i dau la mâna ăla și mi-a dat altul. We must move. De aici. Hai
Hai să jucăm la spawn. Ding, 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 ding. We're wasting Ding, time. ding, ding, ding. Parcă ne jucăm după spawn. Da, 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 oțelul e viața mea. Ok, mai grijă. Vă cuțitați? Păi așa e... Așa e pe Facebook. Bravo. Mai unul tunel, mai unul tunel. Bomba vezi. Îl bați, îl bați? Așa e Facebook prima rândă. Ceea ce tu nu ai. Rămânem mid. Let's get this over with. Bă, acolo aveai spawn de lung. Ce faci asta? Haide. Trebuie să rămânem mid și... Ma, Rămân eu aici. dați grijă, mid. Da, da. O intra pe... Mid, pe intră pe mid, bă, toți. Dacă nu știi să țineți mid-ul. Ai văzut stânga, ale. Tunelul, tunel. Tunel. Bravo. Ding, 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 ding. Hai, salut. Reclamă ascunsă la Coca-Cola? A, nu. Nu, că oricum nu mă sponsorizează încarnații. Hai, salut, Cao, salut. Da, mă, 3 lung și 2 B și după ăla ultimul din care are spawn-ul ăsta. A zis să jucăm după spawn, am plecat, aveam spawn de short, am plecat, o mai venit unul. Hai, noi 3 lung, tu te întorci mid și eu rămân side și el rămân. Ce nebun ești. Nu știu, Ce site? Are scout. nu știu, am auzit, bă. Bine, a? Uite unde am dat flash-ul. Hai că Te rămânem. putea? Că te joci mid, nu? Îi spawnă pe da? Haide, Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, ding. Unul lung. Și mid. Spre șur. smoke, bă. Mid a ieșit un A ieșit. bărbat. Bun, așa. Nu mai sta? Mai e unul. Unul ți intră acum. Unul vine după mid. A intrat side deja. Da. Se trage. Hai să forți. Forțez. Pe 5-7. mid, nu? Suicide. Și am dat un shit, cred. Tornei. Cred că ți intră short. Deploying flashbang. Fire in the hole. Short. Ai armă pe lung dacă n-ai armă. Are 2 hituri de deagle. Stai. Au trecut stânga, side. Vine short. Plantează de short. Hai, short AWP, am tras după ăla. Short AWP, ai grijă. Pe mijloc. Mereu.
Au, au, au. Dacă se trage așa. 2 suicide, unul top mid. Incendiary. Laying down smoke. Lower. Pe B ceva. A ieșit de. Mai unul B. Mid. Bă, dar nu moare ăsta, mă. Are 10 HP 1B. 2B. Dacă jucăm așa, o să face nimic. A 13 HP avea. Bă, pula mea, mă. Form up. Let's go. 2 suicide. Incendiary out. Short. Short, băgat. Fire. Short, băgat. Throwing flashbang. Unul stă la B. Unul e la B, low. Unul e mid. Short intră acum altul. Unul lower. Short și Ăla e lower. low, de jumătate. Short 2. Incendiary out. Avem pe short. Ce-a făcut boost, mă. Merit site. Am moli. Mi-a dat și mie molly. Cred că mă ține, da? Stai că poate... Bă, dar nu. Ți-ai dat de gol. Asta l-am bătut. Short, jumătate. Ia și AWP-ul. GG. We're wasting time. Let's go. Vedeți că dați flash în stânga. Flashbang. Throwing fire. Dacă dăm molly așa. Asta intră short. Fie short. Deploying flashbang. Cum a ajuns ăsta așa repede în short, mă, frate? Am zis, de 10 ori am zis. Mai unul short. Ai grijă că poate să intre și mid. Lower. 2 mid. Să-mi iau cu bomba B. Deploying flashbang. Flashbang. Lungul. Amândoi. Bă. Să-mi ba pula morții mamilor, mă. Ce pula mea jocă așa prost. Dăm un rush mid. Dau flash. Go, go, go. Throwing flashbang. Throwing a grenade. Restul la B. Da, Tana. Uite, a dat lam aici. Înspre B. Tunel. Da.
Stai că mă duc. Cred că-ți vine în spate. E sărat Stai. după. Dacă trag așa... Dacă trag așa... This is it, my friends. Oh. Incendiary. Fire in the hole. Laying down smoke. Să nu fie la albastru. Nu cred. Da, mă bate din mid, ești nebun? Tu stai ascuns jumătate de oră. Smoke. La morților. No. Flash. Short, nu se bagă. Da. Băi, slow atunci. O să risiti, mă. Risiti stângă. Mersi. Bijule vrei acá? Nu. This is our day. N-am. Flashbang. Throwing fire. Top mid ăla. Grenade out. Stai acolo, că Lower mișo. 1. O intrat mid ăla. Lung. A intrat mid. Cred că-s doi. Laying down smoke. A mea. Mid. Da, mă, da. Zici mid. Unul. Și se doarme în pula mea. Încă-i poster. Throwing flashbang. Incendiary out. Să putea să fie o bombă. Du-te la... Stai să vedem din short. I'm defusing the bomb. Da, am avut febră în viața mea. Cea mai tare din galaxie se aducă. Da, cea mai tare din galaxie. La mea e singurul care n-am bani nicio rândă. Da, un drop. De mersi. Dă-i posterul ăla. Lock and load. Lasă, nu mai da. Throwing fire. Scout la ei în bază. Throwing fire. Se intră în B. Incendiary. A intrat în B. Throwing flashbang. Oh, Grenade. Throwing fire. Unul pe side. Throwing flashbang. Bomba e căzută.
Cred că ți-a auzit. Lower sau nu? N-am auzit. Bomba e B, mă. Unde te duci? Unde-i bomba? În B. Și de ce nu o văd pe mapă? Stai că am dat mă. Nu mai Bomba e B, mă. Bomba e B. A luat. Deploying flashbang. Flashbang. Ai grijă, aflu. E sai, mă. La chiar a crezut că te duci lung. I'm defusing the bomb. Mamă, mamă. Stai eu mid. La Moraru. Grab your gear. Moreanu. Let's go. Cum la A? Păi la se joacă 3. Se joacă 3 am înțeles. Flashbang. Incendiary out. E mare jucător. Bă, la B, nu? Deploying La flashbang. B, la B. Grenade out. Flashbang. Te întorc lower acum. Throwing fire. Throwing smoke. Smoke. A trecut vreunul șoc. Nu. Vine la B dacă n-a trecut nimic. Veniți una. Lower. Că spamea Mai unul. Xbox. flash la B. Nu, smoke. Are mă albastru, nu mă. Unul mid. Bomba mid. La Xbox. Short. Nu zic, de ce-a plecat? Da, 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 uite, nu e viața mea. Short. Short. Ia și mi AVP-ul pe mid. Și eu lui ADP-ul. Pula mea, tu de-abia știi să tragi, tu vrei ADP. Mersi. Let's go. Sus-i dreapta. Stă pup. Flashbang. Incendiary. Throwing flashbang. Cred că a intrat short. Nu știu sigur. Laying down smoke. Throwing fire. Unul tunel. La Xbox. A intrat short. Hai mai trage o dată, dă-te, frate. Throwing fire. Nu mai trage. Hai mai o dată. Throwing smoke. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Short. Short. Toți, Secat short. Dați un he. toți trei, toți. Ai grijă mid. Păi și cum vrei să-mi țin? Mai sunt doi. Amândouă. A intrat short. Sai. Amândoi. Să amândoi sai. Bravo. Defusing the bomb. Unde e AVP-ul? Hai AVP ram. Da, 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 uite, nu e viața mea. Our mission is simple. Take them out. Throwing flashbang. Incendiary.
Te intră B. O intra B. Grenade. Laying down smoke. Ultimul era Da unde plecați, că aveți bomba. Dau mai așa că dacă nu e de pe lung s-ar putea să ne susține. Du-te albastru. Da, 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 înțeleg viața mea. Dă-ți și mie drop. Ia, bor. Wow. Suicide, mijloc. Suicide. Laying down smoke. Throwing a grenade. Bă, lu, băgat unul deja. Ăla. La mașină a trecut rampă. Rampă. Bomba site. Și ultimul mă bate din mid. Incendiary. Bomba. Da, E mă. mid. Intră cu shift-ul din T-spawn. Throwing smoke. Pula mea tot jocul mers cu shift-ul. Boschet. Da, o țelă, ce morți mă de tot. Hai la B. Peste stre. Că la B. Hai că-s 4 numai, dai. City, Făcute. 2 CT. hai că-ți fac boost. Nu pușat. Unul la main, bă. Ultimii 2 CT. Nu vrea să moară, mă, 10 aș pe City. Ce pula mă, tot mâncă nasă. Mi-o iau, cred că. Bag-te lung. Haide! Let's go. Smoke. Flashback. Vezi că nu putem să te ajutăm. Ia bă. Unul side. Da smoke side. Bate că dau flash. Bate că dau flash. I am planting the bomb. Dar cine a făcut pas aici? Eu? Oare, short. Da, motelul e viața mea, cea mai tare din Carpat, este oțelul gălat. Take care of yourself. Bună, David! I'm throwing a flashback. Ce-ai făcut internetul, David? Flashback. Mamă, ce flash prost am dat.
5-7. Dați-mi flash la lung. We will make them cry. Flashback. Throwing a flashback. Dacă trag așa... Mid polar. Side. Da, oțelul e viața mea. Alo, David, a ieșit? David, du-ți! Dați cărați flash-ul. Throwing smoke. Flashback. Bă, dă-te morții, mă. Site-ul, nu? Throwing a flashback. Bă, dar am zis site, mă. Doamne. Da, oțelul e viața mea. Ți-am dat drop mov. Am. Forward. Ah, mersi. Smoke. Serios. Am crezut că mi-am cumpărat eu de aia. Throwing a flashback. Vezi că s-ar putea... Mid, lower, intrat lower. I'm throwing a grenade. M-a pușat din B. Ca unul lor. Hai short, bagă-te short, nu sări. Dau Burn. E site-ul. Ce unul city. Stai, așteaptă. Bun. La carul, sau lung. Throwing a flashback. Dar am pus scopul și nu s-a pus, m-a futus cristelnița mătii. Bă, băga mea și pula mama ta. Haide! Haide! Cum fac aici și ea? Ia, fă loc. Da, oțelul e viața mea. Cea mai tare din Carpați este oțelul Galați. Caut, tu încă ai rămas pe live? De atunci? De prima oară de când ai intrat. Eu nu știu pe ce grupuri să mai... Ăștia cred că nu mă lasă să postez. Da. Foarte bine. Ăștia nu cred că mă lasă să postez pe un grup de pe Facebook. După Facebook. Ce-ai trimis aici? Link-ul lui băiatul ăsta de Ai de pula mea. vezi că n-are mă de la delay. Vezi că n-am delay. Da, de connect. Vezi că n-am delay, că fac pe restream și n-am deloc delay. Hai că-i bătăm Intră acolo mid. pe spate. Hai trage el, mă.
Și unul side. Hai mă, duceți-vă B, că e botul ăla și Îți un bă, unul bă, verde. că-ți Hai mă, unul în poartă. Poartă B. Hai mă, Haide! hai mă. Dacă tragem așa... Păi e tricol. Ultimul tot mi-a AWP. A, nu mai AWP. Ai AWP acolo, mi, dacă nu te opreai, era ok. Eu uite bă, că au apucat să le. Mersi. Haide! Ei... De ce vreau să fac asta, mă? Pe lower. A dat, a dat, mă. A intrat lower-ul. Mamă să-mi bag pula, mamă să-mi bag pula. Yellow cadă. Bă, T-spawn vine unul, mă. Bă, T-spawn deja. E mort? Și Mai e lung. un. Da, da. Mă bate mid-ul cu aia. Xbox și lung afară. Unul o să aibă AWP dacă se duce să-l ia. Da, da, da. Uite bă că am câștigat, mă. Ce nebuni suntem. Du-te, mă. Suntem foarte nebuni. Dacă opresc asta acum o să vedeți și voi. Dăm invers. Dăm așa, dăm aici. Dăm X, X, X. Să vedem dacă mai joacă ăstea. A ieșit unul. Haide! Ia, băgăm și noi o melodie. Bun. Tum, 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 tum. Uite cum au intrat ăștia deja. Haide!
Dar nu mai văd alea. Așa. I don't give a fuck right now. Ce aia, 17 AVG? Ce mapă? Minus strain, minus... Trebuia să scoată dust-ul că am jucat. Da. Bă, pula în ei. Asta 35, 15 AVG, 20 AVG, 19 AVG, 18 AVG, 17 AVG. Și noi avem 18, 20, 19, 22, 23. Trebuie ne pricepem astea. Man down. Uite cum se mișcă. Și că e nebun. Băgăm ăsta în bară. Lăsăm muzica să cânte. Așa. Taci, mă. Bună ziua, Coice, ce mai faci? Bă, Costi, uite ce să fac, am intrat la un Facey, tot ce zici? Ai fost aseară cu băieții în club? Dacă tragem așa, lăsăm de ce să ieși, mă. Am fost. Păi și cum a fost? Ai fost numai cu băieții sau... Mamă, dacă trag așa... Dar trebuie să ies în 4 labe de acolo, că eram gen stânga, unul dreapta. Înțeles. Stai, mă. Păi și ai fost numai cu băieții sau și cu fetele? Vreau să-i dau la mă. Am fost doar cu băieții, era ceva gen party time. Gen gay party time, scuze, am înțeles. Ha, gay! Așa să opresc muzica.
Bă, joc. Adică eram doar cu băieți, atâta fără fetițe, nu aveam bani decât 5 euro care i-am luat de la unul pe care l-am bătut în club. Let's go, let's go. Aiurea. Stați. Un noroc. Am vrut să-i dau. Nu i-a dat nimeni la ăla. Hai de bine și te rog. Hai mă că e fain la treabă. We're wasting time. Let's go. Pornim la B. Hai la B cu flash, vă dau flash din spate. Miți camelul la tăiere. Mai lasă-mi un flash aruncat. Vă arunc eu 3 flash-uri. Ai bă, man. La mașină cu aia. Poate, nu mă poate plantați. Are cap la ce. Tunel. Cine e tunelul? Tunel și Nu porta. mă bateți. Are cap. Ale, mon frate. Bă, Galben, dar cum să te oprești în tunel, frate, când dai spawn de B? Tu erai primul și tu te-ai oprit în tunel să dai flash? Frate, că tu nu... Păi da, dar dacă erai primul, Aia pula mea, acum vrei să-mi ții morală, mă fută păi nu, te-am întrebat dacă erai primul. Hai mid, dați un smoke de Xbox. Be safe. Let's go, my friends. Țin morală, păi dacă nu știi să joci, pula mea. 2B. Și acum mă doare burta că au venit Te putea la grijă. me to be. Da, așa că mă uit imediat că nu pot acum. Hai bomba. Bă, sunt Sunt toți 3 lungi, luni sunt cu toți aia. lungi. Hai repede. Mamă, GG. Throwing a flashbang. Ai unul tagat. P-spam. Ia bomba, așa e. Așa. De ce ai rămas? Și acum mă doare burta că au venit doi pe mine și m-au zgriat unul cu briceagul. Ai că te zgârie cu briceagul, ești nebun. 16 bricege îți dădeam dacă era mea. N-are cum să te zgârie cu briceagul, sincer. Hai short. Take care of yourselves. I'm throwing flashbang. I'm throwing smoke. Hai, trebuia să intri lung. că- Da, mi-au dat 3 grenade la cur, uite la mine am jumate. Deci doi site, hai. Xbox. Grenade. Mid, să băga mid iar în City. E unul lung. Middle și City. S-a dus B deja. Da, mi-a dat smoke în B. Trebuie să ducă smoke-ul, că îi dau smoke în poartă și ne băgăm. Throwing fire. E doar unul. Ții microfonul activat. Sau doi. Amau. Grenade. La mașină, jumate. Amau. Au. Gen, eu știu cu ce mi-a dat? Că eram mangă instant, că mergeam ca prostă la alte mese și le fuream berea de la ea, că... Da. Am bat pula măta, dar stăteai în City. Tu-ți gura mătii. Ok.
Cine, dar voi băieți, Dă-mi flash lung. 5 euro în club în pula mea. Care cred că în Franța e 3 euro o bere. Du-te și tu cu ea. Lor. Că ține spatele. Dacă îl ții așa, One city. s-ar putea să nu se știe. City. Side. Bă, e în smoke. Bravo, ia bomba. Mai unul city. Poți să dai plând de short? Da, mori morții, mătii. Short vin. Ai grijă, Eu short, unul short, middle. short. Sunt doi mid. Și unul lung. Short vine unul. Era unul de. Da, ce să vedem. Păi nu ți-am zis că mergem ca bou, că mergeam ca bou la altele și la berea de la ei, au zis că eu am cumpărat. Bă, să ia-ți utilități să dau ușor. Încercăm B-ul sau nu? Mersi. Te-a furat. Bă, Aveți AK în bază. Nu vă mai ce sunt, n-are rost. Stai. Cred că-s pistole. Da, da. Bravo, hai să încercăm au. Doi lung. Dacă tragem așa. Doi lung. Bă, dar e bun. Mamă, câți erau lung acolo, coi. Mamă. 140.000. 6 lung, bă. Dă-mi flash, mă bag lung. Hai că-ți dau, dă-i tu. Că nu am decât unul. E băgat pit, dă-te în spate. Ce să fac? Să fac pic. Hai să-i dăm grenadă pe short. Dacă tragem așa în pula mea o să o batem pe sorsa. Îți 2 pe B. 2 B. Unul la rampă. Ai grijă să Aveți nu fie în smoke, smoke. aveți smoke. Ai grijă în smoke. E unul pe site-a. Nu știu de unde trage. Coboară B-ul. Mai unul aproape. Vino. Am au. Ultimul e B. Opa. Zup. Ce s-a întâmplat acum 2 săptămâni. M-am împrumutat de la un prieten din România cu 70 de euro și a trebuit să la niște băieți de gură. Fugi, Trebuie pe să-mi dea omor. Gata, șef. Păi de ce, mă? Păi pune și tu vreo 2-3 pula mea să meargă după el în România să-i dea omor dacă e din România, nu? Da. Dai flash-uri local, nu. Nu pușesc lungul, frate, eu nu știu să fac picul de lung. El Dacă e știți vreunul, baiter. faceți, eu nu mă pricep. Îți 2 B, 1 mid. Mama, sus. E acolo. Are hit. City 2. Cred că e numai 1 B, mă. Nu mai contează. Car? Da.
Unul. Throwing a flashback. Throwing fire. Doamne, încărcăm. City ultimul. Bravo. I am planting the bomb. Hai să vedem. Dacă nu mai merge, Cap Coca în loc 71. dacă nu mai merge cu coca și țigări la bucată, măcar cu furată. Adevărat. Cu furatul nu o să mor niciodată de foame. Zic. Ce? Îi dau cap? Au, că o sărit în pula mea. 1B? Throwing a flashback. Cred că 2, posibil. Bă, tu ești tu. Throwing fire. Unul. Lower? Melul. Lower a intrat. Bravo, hai să mergem pe B. I'm throwing a grenade. Stai un pic să iasă asta. Este mid to B dacă e. Molotov. Păi n-am pe nimeni, dacă ea erau naiba 7 oameni cu băte și cuțitul la ei, ce naiba șansa? Nu, că n-am pe Arthur, deci... Arthur. Păi, n-ai nicio șansă, dar... Am zis să sun și tu în pula mea 2-3 băieți din România să meargă să-l căpăcească pe ăla, în pula mea, Ok, să răzvine din lower. nu? N-are cum să-i vină că e a nostru mid verde. Ok. Să nu se uită pe hartă în pula mea, Cred că bă, nu mă zice. să dea. Și are 1,75 de metri. Throwing fire. Get ready. It is going to explode. City, mă. Grenade. Bun. Mi-a dat 2 într-un hit. Zero. Fac cât nenorocile. Bă, nu, hai. Hai mă duc. Du-te lung. Let's go, my brothers. Ok, dăm flash. Sar și tot la ori verde să nu mă bată ăla. Throwing a flashback. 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 A intrat Peter. Smoke. Stai. I'm throwing a L-am dat. throwing a decoy. Bravo. Vine unul, mid to B. Short. Hai pe B, man, că avem B-ul. Avem B-ul. Ok. Da, m-a prins pe mid. Da. Short secat. Lower tunnel, unul aproape. Burn. Vezi că ăla nu veni pe mine, te așteaptă pe tine. Nu, morții lui. Na. Mamă. Și nici nu cred că i-am dat hit, ești nebun? Aveai ținta pe capul lui și N-ai. l-a avut. Am pap pula mea în joc, da. Și nu i-am dat nimic la ăla, gen. Mă, dă-te dracu de joc infect. Dau una. Și am poster la graniță acolo în România, au dat ai mei 1500 lei să-mi pună posterul. Dă un deagle alb. N-am prieteni din România, toți ăia din România nu mai sunt prieteni cu mine. Eu sunt... Am dat AK. Am mai dat unul. Ia mă! Ei, ia mă! 2 la B. Ia mă, cam la bani, mă, am mulți rău de tort. Unul porți. Unul lung. Hai, încercăm short-ul sau? Dă căpățână instant. Da. E aproape verde ăsta. Mi-a dat capul de. N-avem. Hai, mid 1. Hai că vin să te ajut să intrăm pe lângă. Hai că încercăm au, hai. Hai că iau eu asta. Stai să încarc. Bravo, haide. Site-ul. Dau smoke city. Dai plan de lung.
Aveți băieți? Ultimul City cu AVP. Aveți grijă, short, că nu-i CV. Eu pot să fie în smoke. Nu mai poate. Ori de save. Care crede? Eugen, dacă mă întorc în România, voi fi băgat la închisoare. Bă, ce ai, mă, cum să te bage la pârnaie? Ce ai? Dai la dără. Delirezi? În porți. Nu faci pic. Pentru 70 de euro ai nebunit. Mamă, mi-a dat hit. Lasă-l băi, Stane, te rog eu. Și ce-a plătit ăla? 1500 de lei ca să spună posorul și ce rezolvă? Eventual cu 1500 de lei o scos hârtii la imprimantă. Să te lipească. Bravo. Dar nu are cum să dea 1500 de lei la graniță să te pună pe tine, pula mea, acolo, ca să îți dea pârnaie pentru 70 de euro. Ce ai, mă? Termină, e imposibil. Eu... Adună-l. Mid, 2. A, futus pe morții mătina. Uite-l coaie, nici nu mă vede. Pune CV. Nu futus morții mătii de Iar îmi dă smoke-uri, mă. carta boș obosit. Lil Pip te cheamă pe tine, băga mi-și pula în soarta. Păi dacă eu am fugit de acasă de la familia mea, mane, nu chestia cu așa. Păi și ce contează dacă ai fugit de acasă? Ce relevanță are? N-are nicio relevanță. E aici, City, bravo. Ultimul era... El N-ai cum să faci părnaie pentru chestii de ăștia. 90 într-un hit. E asistul ăla. Și ăștia AVP-ul ăla, Stanule? Ia că... Vrea ca? Hai, Păi mama și tata mă caută. Păi și dacă te caută cu aia? Te-o dat la gardă? Te-o dat la gardă că eventual că a dispărut, dar nici aia nu cred. mai dau și un E flash. garda, tot ce pot să facă e să te ia și să se ducă acasă și după aia să înceapă la mașină. Model drive. La mașină faci pic? Auzi, l-a urcat pe mașină? Hai de pe A, hai de pe B partea. Hai pe B partea. La car. Nu mai e nimeni la car. Liber. Da. Bă, dar de ce nu ziceți, mă, că eu nu vorbesc, că eu aveam pus altceva, mă, și nu v-am dat timp să nimic, că v-am singur. Păi mai cum ești. Hai, mai unul, AVP. AVP mid. Hai că e 10 HP ăla, au fugit City. E City, aruncă grenadă City. Cine spate? Ce pula mea, mă? Zic City și el dă grenadă în mașină în pula mea. Mamă, da, sau... Cine spate? În pula mea. Păi mai că și taică nu își fac grijă de mine, că eu în fiecare seară îmi luam bătaie de la mama și tata, cu biciuri, cu reaua și alte lucruri. Păi și... Bă. Du-te, Stanule, de aici, tu. Dar tu acum ce faci? Mă minți sau ce faci, Costi? Că nu înțeleg. Mai înainte zici că mă tași tu te caut, acum zici că mai tași tu nu-și fac griji. Fire lângă tine. Nu, De dar, tine. nu, așa. Bă, frate, eu aveam altceva, mă. B1? Are hit? Rugăm ești pula noastră. Stai lângă mine, verde, că o să pușezi de lungă.
Băi, mă auzi, bă, verde, sau îți dau mut? Eu mă, te aud, mă, frate, mă, nu Păi vezi că și tu stai mă aici? auzi că zic să mă ajut și Dar pe nu mai mine. vorbiți, mă, așa mult. Vrei să dau flash? Ei, Încă sunt lung, 1 sau 2. Mai e unul mid? Mid? Da, gen la ei, city mid acolo. Hai mă! Poți să-i dai plan de short? Dar nu avem site-ul, ce să-i dau? Vă țineți spate. Unul city, unul. Iau băga mea și pula în sorta. Nu te cred, frate, că am dat un hit de AVP și nu l-am mai nimerit cu Deagle-ul. E așa? Păi da, mă, caută să mă întorc acolo să mă bată iar să facă vedetă spre mine. Dar nu le pasă de... Băi, du-te mă de aici. vorbeam de ăla, vorbeam singur. Ah, middle 1. Păi dacă ești așa pe mid, cum ies și eu pe lung. City. 1K. Oh! Marș, mă! Bravo. Care greșit, 2B, 2B. City aproape. Unul short. Doi City, unul short. Ia taci, ia taci. Bă, și-a făcut boost. Și-a făcut boost, e site. Mai unul site-a. Site-ul. Și Încet, încet, încet. L-a auzit deja. Uite-l. Nu stai bine așa. short, se duce short. Unde-i bomba? E în site. Dacă nu mă crezi, să e, bro, lăsăm discuția asta, mă, tu joacă-te că în seara asta merg la o magazin să fac cu niște băieți de aici din Franța. Hai, punem 3 mid. Bun, fură și niște bani și dă și mie. Pușăm 3 mid. Dacă, da, hai că vin. Pușă mid-ul, frate, de ce Hai mă pe mid. așa se face la Galați acolo. Da, are la gara, zice, așa se face. Nu vrea cap, mă. Mai unul, T-spawn. Aproape. Și unul lung. La suicide. Are bomba acolo. Așa se face la gara, ha? Ce dracu de moldovean. Pește microfon. Mă duc mid. Cred că jucăm după spawn, nu? Sau vreți să jucăm pe site? Nu știu, frate, eu joc de ăla. La spawn. Hai că-ți dau flash stânga. Lung. Bă, dar ăla eu am crezut că l-am bătut, de aia n-am mai tras. E în poartă, cred că. Noi. Bomba, vrei. E în B, da? Îl tai anul Dar nu trebuia să las să planteze, man. Lasă-mă că la tea și el și-a luat 10, 6, cât și-a luat? 3, Hai că vă dau AVP, nu vă spărați pe mine. Bă, pulă, n-ave pe-ul tău. Ok. Să Am jucăm. dat la mare. Nu mă, știi de ce ți-ai zis asta cu Galați? Că nu, Doamne ferește, n-am nimic cu tine, că eu sunt din Brăila Da, și de asta. Da, îți dau prin passive. Păi dă-mi în pula mea, dar ți-am mai zis că ăia nu pot veni, B. că ăia cu 70 de încă mă caut. Nu-i stres. Dar chestia e că nu avem și eu că... Că... E că musti? Mamă. Nu știu ce e. Short ceva, aveți grijă. Dar poți să-mi dai prin passive dacă vrei. Nu, Deploying flashbang. Fire in the hole.
Bă, și un molotov la B. E și unul B. Morbeul și restul, Are ca ăla? Avea armă? da. Bai, nu taxi. Unul T-spawn. A, măști. Dar chestia e că măști nu avem. Ia-ți fular O, da. și-ți pui Se duce B. fular la gât. Era lower. Low, să duce pe, intră pe acum. Mă bag pula în iarbă. Mamă, ai făcut M-a prins cu flash-ul în mână, n-am. Nu-mi place M4-ul ăla, nu știu ce dracu. Adică ăla e de tepuri în pula mea, ăla e să-i dai pe cap. Eu nu dau pe cap. Ține-o middle. Ține-l de picioare. Let's get this over with. Dă-mi info, dă-mi info. Vezi, mă, Nu, dau am flash văzut, stânga. n-am. Stânga? Nu, n-am văzut. E B, cred că e B, lungă e de B, Mid, lungă e mid, de B. Throwing smoke. 2 mid, 3 mid, 4 mid. Mă intră, mă pușează. Grenade out. Flashbang. Ăsta ne minte, mă. Incendiary. Fire in the hole. Laying down smoke. Ai grijă, short. Cred că l-am dat prea împins smoke-ul. Short, intră short. Poți să Am intri. arătat Xbox. Să intre short. Lasă-i să intre short. A intrat unul porți? Mă ții, frate, sau? Aveam flash în ochi. Ăla ce e? Slower, Xbox. Bă, tu îmi spui că e Cine bine am să furi, Flashbang. în loc să-mi spui că nu e bine să furi așa pretemești. N-am zis că e bine să furi. Pentru fel e bine, ce pula Grijă, mea. short. Ține short. 1 B. Nu mai. Hai să nu dea plant acum. Ce e greșit în a fura? Este o meserie și asta. Au arme, mă, de dau save. Aveau pistole, dar... Nu știu ce fac. Mid. Uite, mid, ia taci. Mid 1. 2 mid. Bomba mid. Low, nu e low. Unde e? Mid. Chiar pe alt Nu mai e. Dați și mid drop. Și un ce stai, ziceți că... I-am dat, i-am dat. Mersi. Mersi. Ai mid vreunul? Mă Jocem duc eu, 4 sau pușez eu 1? mid. Ok. Let's go. Let's go. Și mă duc eu B. Păi da, știu, dar gen... Throwing flashbang. Throwing fire. Ceva la B. Stai Se tu B. cac. Incendiary out. Cred să tot e lung. M-a bătut din low. Throwing a grenade. Din lower. Da. Short, short. Short 1. Grenade. Throwing fire. Throwing smoke. Grenade out. Smoke. Da, mă, ce știe el, mă, băga mea și pula, mă, ta, spicy. Short. Păi da, știu, dar gen... N-am mai dat și eu la o bucă de 2 luni și n-a cu banii vine și fătaie. Adevărat și asta, nu te contradic, stai că vreau să face Spicy, 20, AVG, level 4. Și tu știi că vin short. Oare mă fi auzit? Ce ziceți? Îi dau Și berea e scumpă, știu. Mamă, dar ce tremură la asta, mână. Haide mă, vino și tu. E unul car și unul site. Sau te ține mid. Păi du-te, înaintează. unul car. Și unul site, ia site. Hai.
Bă, dar nu ia flash. Dă-i să-i fugi. Fugi. Fugi că mor și tu. Oricum mori. Am aruncat flash-ul ăla. Țigarele nu mai zic, știu și eu că și aici sunt scumpe în pula mea. Ia care stai mit. Ia mă redacare. Dă-mi, cât mai cofăr pe de... Care ești? Oțel unde? Ține B-ul singur, frate. Stai unul middle și ține B-ul singur. Stau eu mid. Auzi ce nebun ăla, ține pe unul singur. Stai lung, stai lung. Mid, cred că și short. Laying down smoke. Aveți grijă lung. Da, unul lung în smoke stă. Ultimul. Verde dau flash, verde dau flash. Blowing flashbang. E cu mâna la ochi, du-te pe el, pușează că e cu mâna la ochi. Era full flash. Bă... Și na, am intrat în criză, unchiul meu s-a rănit la Monkey în spital, full în gips. Asta e ultima pachet, vezi. Asta e ultima pachet, că nu mai am țigări și nici bere. Unde? Ah, stai că... Bă, era top mid. Avea bomba? Era la noi bomba. Și mai este? Nu mai e. Rămâne B, stai tu. Vezi că nu te țin de short. Dacă nu-mi Că ziceam... mine îl ții de short. Nu, mă, nu. Da, pe aici că ți beu. S-a dus la mașină, Haide că te lași în spate. Stai așa, așteaptă-mă. Nu e mașină, frate, băga-mă și pula mea, fogu. Era minus 63. Eco. Hai să dăm un rush pe lung cu o grenadă. Asta de ce morții mă se ținea beu din tunel în pula mea? Hai, ok, și unde dăm grenada? Ce mă joc? În cur la tine îți dau, dă-te în pula mea. Păi dați în suicide. Du-te în bă pula în grenadele voastre, da. Da, mă, hai, mai e la mișto. Vezi? Ne dăm în stânga, acolo, da. Că dacă erau toți mid, ce făceai cu grenada lui? N-am plătit nici întreținere în apartamentul ăsta. Dacă-l scoate O să pe rămân în ăsta, pula mea pe să trec străzi. cineva la B să-mi zică N-ai, unde mă, e, să treabă. sau în dreapta. Sar eu la B. Rămâi, Ține-te, nu mai pușați. îți dau eu bani să ții chirie. După ce îmi dai tu bani. Poftim? Nu e, că nu l-am văzut. E de lung, e de lung. Da, mor 10 HP, băga mici. Mamă, ce prost trag, mi scârbă. 2 lung, minim. Middle, ai grijă, middle short. Short intră unul. Intră short. A sărit, E short? se retrage. Short și bomba lung. Short. Mai am dat cap dintr-un metru și... Nu mai ai ce să faci. Mid. Da-i safe dacă vrei. Dacă dai grenadă pe site, faci kill. Acum e pe bune? Îi dau F1 sau nu? Da. Păi bă, aici e între 50 de euro mane pe lună. Nu știu că eu nu plătesc întreținere. La rămânuși.
Uite, i-am dat 90 în 3 la ăla, băgam și pe ăla. 97 într-un kit. Dau un drop. Uite aici sunt, dacă vrei și ești drăguț. Mamă, dar sunteți atâția. Unchiul meu a pățit accidentul că au venit niște bețivi și l-a avut un măr și a trebuit să-l pun în gips. Bani nu mai am, el nu poate să-mi dea. Păi du-te la muncă. Ce pula mea. Mergi în construcții. Cât e? Nu? Arthur e și el cu probleme, măcar mai sună la apartamentul ăsta să păstrez noaptea. Prima rest la muncă, mă. Și pula mea. Let's go, people. Suicide. Throwing fire. Dă-te înapoi. Da, mă, da. Smoke. Morții mătii. M-am bătut. Unul lung. Hai fă un boost, te rog, unul. Unde ești? Nu ești. Ce zici? Iar te joci pe pușcărie, vezi că ia foc pe PC-ul. Nu, că l-am pus sus aici, lângă mine. Nu mai are treabă. L-ai văzut Xbox, nu? Nu l-am văzut. Xbox. Ai văzut, e Xbox. Și în B. AB, băieți, AB. Hai de pula. Bă, că păi mergem cu el în construcție mereu, dar să închis firama că s-a întâmplat activit acolo. Ars, ăla, nu știu ce. Nu înțeles. Stai, nu intra, nu intra, așteaptă să rupeți smoke-urile. O să dai un flash dacă. Deploying flashbang. Vin și eu imediat. Vină, numai că eu sunt pe Face-it acum. Ia AVP-ul și fugi, ia AVP-ul și fugi. Vezi că te pușează. Bravo. Și low. Lower, da, lower. Ia uite-l. Nu mai fă pic. Ne-a ieșit pe toate. Dacă ești Era drăguț, să mă e ziua aia, o pierit, dai, dai băcișoare acolo, că a încercat să repare chestia aia și a început să bubuie și na, erau înăuntru în timp ce bubuia. Hai unul cu mine pe lung, să ținem lungul ăla. Pula mea! ia AVP-ul. Trag bun. Ah, ce... Prostia. Galben, galben, iarmă, galben. Galben în spate. Throwing fire. Hai sus aici. Intră în B? Stai, bă. Stau eu singur aici. Bravo, bravo. Mai unul? Băiarul. Mai unul tunel, are AVP. Dă-l în pula mea că a plecat. Bă, a intrat, mă. Hai, mă, la platformă. Dă-te, dă-te, dă-te! Păi îmi faci bloc cu eu trebuia să ies de acolo. Îmi bag pula! Și al loc de muncă decât să merg ca el a furat la magazinul ăla. Păi, pula mea, dacă furați numai pentru o zi, n-are rost să furi. Am bătut degeaba în pula mea. Am bătut 3, de mai bine nu-i băteam. A dat la linie. Apoi am vrut să mă duc geam și Face medalie. și noi eco? Păi, Facem. hai să-mi bag pula morți, măsi. Vedeți că ne-a luat ăștia frumos rău de tot. Nu te mai duce, că n-am avut spațiu. E de B, cred că iar.
Nu, e lung 3. Da, nu e nimic, că nu s aude. Lung AVP. Două moli ne-a dat, haideți. Mamă, acolo. Stai ascuns? Hai, acum e acum. Păi și ce? Bă, frate, Dacă aveți să- numai vreau să trec. băte, ce relevanță are? Odată ce furi dintr-un magazin, nu te pui să furi dintr-un Mă duc. market în pula mea. Nu. Te duci, furi și tu, pula mea, o pereche de Adidas, bam, o vinzi pe stradă la unul, în pula mea, arăți că noi puli în pizdă și ceaules baules. Așa n-are rost. E vândut, te-ai dus în magazin, bam, i-ai luat în picioare și ești cu ei în picioare. Te doare în pulă. Le dai alarma jos, short intră. S-au dus short. Vai, Short. la scară. Și mid. Short. Bun, Short. Da, am înțeles. bravo. Dar nu-i bine că venim toți. Short Se AVP. retragă mid. Cred că se duc în B. Low. Short. În short cu AVP-ul. Mai e un short aici. Mai e unul. Ok. Unul la unul, acum să ce să planteze, mergi pe shift. Te duci, intră, că nu te știi short. Cred că iau VP acum, mai de plant. Să-ți rampă. Da, mă. Nice try acum, hai. 7 kg a făcut ăsta. Vezi, băi, Stane, de asta nu-i bine, Da. frate, să vorbești Cum cu am ei, pierdut runda asta, băieți? Light. să le zici lui și nu știu ce. Că e karma. Care suntem? La că mă duc singur la B. Nu mai pușați. Bine. Bine. Păi, și dacă aduc cheia de la Corsa, la când îmi dă banii? Stai în mid și nu pușa. Păi da ce, eu îi las mașina așa, am dat bani pe ea în pula mea. Dacă n-a luat-o pe asta, n-ai bătut să-mi fac. Bine, hai cu. E, Da, furăm și haine și le vinde de mai greu, că e în cartierul. Unde stau eu, e ilegal să vin haine, pot intra la închisoare, pot intra și 8 ore, bă, dă-le în pula mea. Dacă jucăm așa, ne bat ăștia. Da, oțelul e viața mea, cea mai tare din Carpați este oțelul Galați. O să mai vină. Dreapta. Încarcă arma. Vezi că ai AVP sus acolo. Ți-l aduce bomba. Uite-l în față, stânga. La cutie aici? Era în dreapta, mă. Da, era în dreapta la cutie. Era în dreapta, Voi uite acolo. faceți... Ce dracu să N-aveam fac? ce să facem. A venit pe ăștia, stai să vedem ce am primit. Hai, luați armuri mici. Ia să vedem. Hai mă, rași pe el. Bă, Oraș, mă, că eu nici de nu și oraș. că tot meciul ați făcut raj după kill-uri în pula mea. Ce faceți toți la B? Sui, Nu înțeleg, doamne. mă Acum fută, te mă, arăt. de stai un pic. Să puteți să facem. Intră short. Bă, dar ce știe ăsta, mă, băga mea? Suicide și short. Mă, s-are pot, nu are... Opa, scuze, ți-am dat presie.
Dă smoke-ul la short. Bă, dar B-ul e liber cu aia. Top mid. Short. Sunt 3. Da, mă, păi da, unde? E unul side și unul short. Hai că nu-i ține ăla cu AVP-ul. Hai, mă, Nu veni cred că nu mai trag nimic. Am eu defuse kit. Nu sari. Amândoi pe AVP-ul. Sari și car, dai save. Ha, ați pus în mid, ultima rundă, n-avem ce face. Ce să pușăm, bă, și odată nu am stat în site, frate, ca lumea. Vă dau un famas. Pușea mid-ul? Forță? Nu avem altceva ce să facem. Bine, putem să stăm. Păi normal, trebuia să stăm, nu? Suicide. Mai, nu! Tu-s morții, mătii. La taxi, încă unul, mereți pe lungul, nu? Da, oțelul e viața, băgam. Top mid AVP. Așteaptă-n-o. Stați în B, bă, 2. Nu e nimeni. Aveți grijă. Mă, mai am primit factoria, am primit. Dă-le pula mea, dă-le foc. Short. Mid, iată. Dă-le foc, niște pe ele. Bate-l în lower, bate-l. Bravo, mă, du-te. Încă unul cu tine. La bombă, duceți-vă la bombă. Are bomba, duceți-vă. Nu te bat. Bravo, mă. Bine, mă. Am bat pula nel de meci, dar... Haideți mă băieți, mă, hai că se poate. Suntem și pe CT, hai. Să vedem ce spam, poate îmi dă mie să țin mid. Morarul trebuie să ținem mid-ul. Joc... Băi, da. AVP și dă-mi... Așa. Mă lupt cum... Galben, nu te duci, aveai spawn de lung, mă, frate. Nu te mai întoarce acum, te întorci. Bă, dar dacă eu nu fac picuri din astea ca voi după Dar nu trebuie să faci ce te pic, trebuie să stai deranjează? moli. 3. Nu fă pic, Nu, mă. vine să fac boost, vine să fac boost. Vezi că dau flash. Mă ții și pe mine, mid galben. Da, Mid, bă, short. urcă short. E pit AVP. Dă-te de acolo, așa. Short, a intrat unul. 2 la scări. E deja scări. Te țin eu lung, ține short-ul. Oh, a intrat și mașină. Du-te pe lung. Bă, ce să fac, mă, și până că mă duc de... Asta că-i bat eu. Nu-ți fă griji. Da. Eu nu înțeleg, a fost vorba să jucăm după spam, băiatul meu se duce, se plimbă în site. Băi, frate, băi, dă-l Dacă dracu dădeai de mole, nu mai spawn, intra. frate, că Nu mai gata, mă, unul pe stânga, unul pe... Păi da, mă, dar jucăm după spawn pentru că tu ajungi înaintea lor. Și dai mole și Dacă nu mai eu nu intră. pot să fac... Dar nu trebuie să faci pic, arunci molly și pleci. Mă duc eu la B. Da, așa că Purple. e aici cu gatul. Na, țin short-ul, nu știu. Bă, dar să nu fac pic pe mid, mă. Ține short-ul. La B. Da, și mid. La B. Au intrat side. Am tras de toți banii mid-ul, nu. Mai e unul la platformă acolo. Ieșea mai și pe mole, dar... Ai văzut? Asta ce facem, iese din meci? Nu fi crezut că e pe matchmaking și gata match.
E prost, mă. Hai bă că-i bate, bă, hai să schimbăm. Mă duc eu pe ea, că-mi bat pula, că n-am văzut om. Bă, pula, nici, mă. De la bot ăstea? Nu știu cum să-i dau, că nu mai am task. Uite, N-am nici eu alea pe zoom, bă, pula mea. că nu te du mid, bă. Short. Aragă-l frumos, A intrat short. Lung, 2. E de aia. Am bomba lung. Da, mă, ți-mi bat pula, mă, ta. Vezi că e mid unul aici în dreapta. Era meci, știi? Cred că site amândoi. Era, mă, că ăla e pro și e. Deci a intrat la ei, ăsta, ai văzut? Ce ziceau ăia, mă? Ce ziceau ăia? Craj, mă, jocul, ești nebun. Vă va da, Dați-mi nu? smoke, dați-mi flash pe lung. Nu mai vorbiți și mă, dați flash. Hai lung. Trebuie să închizi bomba iar. Mort side. City? Dau smoke și City. Au, au, au. Bravo. O te-a dat linie. De Glen, bă. Și acum nu vă bateți. Nu mai... Short-ul meu, sigur. Da, da, da. City. și nu short. I-a văzut de unde a aruncat flash-ul. Bravo, City ultimul. Bă. Nu faceți pic. E apărată. Am pierdut arme o grămadă. Mă așteptam să fie în capă. Ce-ați morți, mătii? Băi, nene, mi-a dat craj jocul, mă, exact. Era bine. Hai de pula mea. Aveți Hai mă, dai pe B. La B? Hai. Aveți grijă, lower. Verde. Hai că țin-mă la orotul dur. Unul mid. Deci ori una. Site. Bă, ăla nu lua cap, coaie. L-am văzut. Nu, că oricum doar eu iau banii dacă dau plant. Hai că îți dau armă, care juca cu AVP-ul? A cui mă AVP-ul, mă, lui Galben, unde e Galben? A, și-o cumpărat, mă. N-are, mă, cât să mai bat, bă? Câți pula mea să mai bat? Să jucăm acum ușor ca să... Asta. Nu-mi vine să... Știe, mă, City. Dați smoke-uri. Inter și-a vostru short. Hai că intru în pula mea. Carta pe short. Are rost. Side. Da, mă, frate, că ai bomba. N-are rost. Da, niciunul, mă, nu s-a... La tine.
timpul. Aia e. Nu e nimic, bă, băi. Mulțumesc frumos. Du-te, oraș. 6 gloanțe. Du-te tare și dai plant. Short. Haide! Da, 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 uite, viața bine, gata, că închid și eu live-ul. Intru mai încolo, mai o tură. Deci, ne auzim mai încolo.